Mă consider un apostol care strigă și voi striga tot timpul: tradiție, credință, meșteșug, familie, muncă. Aia sunt lucrurile care pe noi ne nobilează. Eu așa cred că trebuie să trăiesc și așa o trăit toată viața. Mă numesc Daniel Leș, trudesc lutul ăsta de peste 48 de ani, de când m-am născut, am 50 de ani imediat, în atelierul tatălui meu. Când te naști într-o familie de olari, n-ai altă cale decât să duci tradiția mai departe. Îți place, nu-ți place. Norocul meu a fost că mi-a și plăcut și faptul că modelez acest pământ și în momentul în care modelez, parcă mă modelează Dumnezeu în felul ăsta, având răbdare, așa cum am și eu răbdare cu lutul. Secretul unui vas mare este că lutul, cu cât e mai bine hodinit, cu atât ați vasele mai mari. Eu am lut de la tata, rămas și de 30 de ani. Și după ce am prins taina asta, secretul ăsta, că lutul, cu cât e mai hodinit, cu atât ați vasele mai mari, eu când mă duceam undeva la expoziții, la demonstrații, îmi luam câte un bulgăr de acela. Și când făceam demonstrația, făceam câte un ălău cât îmi intra mâna. Se cruceau tăți. Cum poți să faci așa mare vas dintr-o bucată? Nu, asta e secretul. Toată meseria asta învățată după rânduială ne-a învățat că a aștepta, a avea răbdare, lucrurile ies bine. Tot dolarii bătrâni ziceau că așa e și cu omul ca și cu lutul. Cu cât îl frămânți mai tare, cu atât ai mai bun de lucru. Așa că dacă avem frământări în viață, nu ne dăm seama că atunci când lutul se frământă, ies afară impuritățile. Dacă mai sunt bobițe mici sau bucățele de lemn cu frământarea asta, ele ies afară. Și la sfârșit, lutul e maleabil. Ascultă. Lucrul cel mai important pe care l-am învățat a fost să muncesc. Tata a fost un om muncitor și este un om muncitor care și acum, la vârsta lui, nu este frică de lucru. Ne-a educat în acest spirit. Bunicul, care avea timp de noi și de jocurile noastre, totdeauna când mergeam cu bivolii în pădure după lemne, el ne spunea câte o poveste cu tâlc. Și acele povești ne-au rămas întipărite în minte. Văzând copiii cu care lucrez vara, văd încet cum imaginația noastră este diluată în fața acestor imagini prelucrate vizual și căutăm totdeauna să avem jocuri cât mai simple, să avem acea atingere cu mâinile, să lucrăm, să modelăm lutul. Ceea ce mă încântă foarte tare să duc această tradiție cât o trăi și o duc cu bucurie. Aici, dacă poți să îl faci mai negru un pic, partea asta așa. Și combinația de culori așa. Ce vedeți aici? E vorba de tehnica dacică de prelucrare, atâta să-și lefuiesc ulcioarele și vasele care le facem cu piatra până lucesc. Mi se închid porii vasului și de-abia pe urmă se bagă la ars. Asta e o tehnică veche pe care au adus-o olarii până la mine astăzi. O piatră de râu, asta e o piatră pe care mi-o dat-o după ce am gătat ucenicia. Piatra asta deja are și forma mâinii. Cu piatra asta au dat multe generații, au frecat oale și ulcele. După ce se șlefuiesc bine cu piatra și lucesc, se bagă în cuptor, sar la 1000 de grade și după ce îl scoți afară, voi arăta ce bântul sună. Are un sunet sticlos așa. Toate materialele fuzionează și devine așa un fel de lut, metal și sticlă. Cuptoarele pe vremuri erau zădite în pământ și cu cărămidă, erau în formă de ou, se făcea focul jos și trecea printre toate vasele. De la început se puneau lemne în gura cuptorului, dar foarte puține și lemnele trebuiau să fie foarte bine uscate și focul se făcea foarte mic, la început mergeai de la 30 de grade până ajungeai la 1000 de grade, treptat, în 48 de ore. Nu erau atunci termometre de astea speciale, trebuia să te uiți până pe o gaură mică. Și olarii bătrâni îmi spuneau, uite, când vezi că roșu ca și la apusul soarelui, să știi că nu-i gata cuptorul. După aceea, când le vedeai roșu ca și în amiaza mare, nu, atunci să știi că e gata. Nu te puteai uita în el. Ajungeau la un moment dat materialele acolo roșii, incandescente. Ziceai că-i soarele pe cer vara. Și atunci opreai în cuptorul, îl gătai, nu mai făceai foc
și scoteai vasele de-abia peste 2 zile ca să se răcească încet. Pentru că așa cum urci cu temperatura, trebuie să și cobori. Atunci procesul ăsta durează cam 48 de ore și de-abia pe urmă scoți vasele din cuptor când îți reci. Dar auziți care e diferența de sunet? Aici avem un vas uscat și aici avem un vas care a trecut în foc la 1000 de grade, auziți? Așa trebuie să sune ceramica care e bine arsă. Asta e pregătit să rămână în timp și 4000 de ani, dacă am mai fi lume. Și vasul ăsta trebuie să vorbească despre mine, peste 4000 de ani. Lumea asta s-a gătat când noi nu mai avea comunicare vie unul cu altul. Să știți, chiar dacă veți avea mari mașini și căsi, să găta lumea când noi nu mai comunica cu sufletul. Despre asta e vorba. Eu nu știu în ce proces al vieții mă aflu eu acum. Sunt mai multe etape. Prima dată e frământatul lutului, după ce îl scoți de acolo, după aceea e făuritul pe roata olarului, mai apoi să șlefuiește cu piatra și în cele din urmă este cea mai importantă probă, este proba focului. Focul spune dacă vasul este reușit sau nu. Așa că dacă ar fi să fac o analiză în ce fază mă aflu, nu știu, dar știu un lucru, că am intrat în atelier. Și acolo, în atelierul marelui olar, se nasc vase de cinste. Așa că dacă sunt pe rotă sau dacă sunt la frământat sau dacă sunt la șlefuit, trebuie să stau cu minte, pentru că ultima probă care va fi în viața noastră a oamenilor va fi proba de foc, proba focului. Și dacă noi am urmat toate etapele de făurire, vom rezista și la această probă, la o probă grea. Dacă nu, îmi pare rău, s-ar putea vasele să se strice. Și dacă deja ai făcut un cuptor de vasă, dacă n-ai urmărit toate etapele, pentru că tot cuptorul ăla se poate strica. Așa că vasul ăsta care voi îl vedeți acum că se naște pe rotă, mai urmează niște etape până să ajungă la ultima probă, proba focului. O dată pe an, ca să mă asigur eu pe mine că trăiesc, pentru că putem muri și să umblăm în lumea asta. Mă ia nevastă mea, mă lasă, mă dezleagă și zice, du-te și mă duc în Maramureș și mă duc fără telefon și fără bani la mine. Acum să nu mă înțelegeți că umblând așa pe sat eu cerșesc. Eu îl ajut pe om să-și culeagă pepinii de pe câmp, îl ajut să-și crepe lemnele. Dacă o văd o femeie năcăjită, o ajut să-și văruiască casa. Și oamenii ăștia, în mod natural, te invită în casă și te pune la masă și îți deschide un ștergan alb și te invită să stai cu el la masă. Și atunci începe acea comunicare vie despre care vorbeam. Am vizitat într-un sat o bătrânică, avea vreo 80 și ceva de ani și m-a chemat în casă. Și m-am băgat la ea în casă, avea niște jemulețe mici, avea casa de pe la 1700. Da, și am zis, Lele Florică, zic, cum ți s-a văzut toată viața să împungi, că avea multe cămăși făcute cu mâna ei. Ei, dragul mami, zice, până fereastra asta, eu am văzut lumea 80 de ani. Și ce ai văzut până fereastra, Lele Florică? Păi zice, l-am văzut pe Liliuță când o mers la școală și o luat tată s-o cheptar, cojoc. Și era nou. Și zice, peste un an l-am văzut că a apărut un petic. După aceea au apărut 2 petice. După aceea i-a rămas mic. Cheptarul și l-a lăsat la frate-so. Zice, voi ce faceți astăzi? Nu mai știți să reparați, nu mai știți să cosăți, le aruncați și cumpărați altele. Femeia mi-a spus că dacă nu știm să reparăm un lucru mic, nu știm să reparăm nici relațiile între noi. Zice, văd că se strică lumea de cap. Și zice, dacă nu te mai înțelegi cu nevasta, o arunci și o schimbi și e alta. Mai asta e consumerismul și asta e sminteala. Și aici te-ați banii mulți care îi avem. Și mă mai întreabă încă ceva foarte, foarte interesant. Zice, voi, pe ce fereste vă uitați? Că aveți niște ferestuc, că tot mici și te faceți așa pe ele. Nu, și ce vezi până fereastra aceea pe care te uiți toată ziua și faci așa? Ce vezi oare? Oare ți-e bun pentru creier și pentru minte? Pentru că tot este le bagi în mintea ta. Femeia a văzut rânduiala satului, l-a văzut pe pruncul acela de când a fost la școală până o mers în baie. Și apoi o s-a dus și a venit domn. Le-au văzut cum se întâlneau feciorii, de ce ea paci trece, se întâlnea Lenuța cu Ionuc și eu știam că am pe sonan s-o lua. Și lucrurile astea văzute acolo în acel creuzet, o sedimentat acea rânduială în ea cu mințenie. Pentru că vin Sfinții Părinți și ne spun, făceți-vă bucurii mari din lucrurile mici. Ori noi am uitat ce înseamnă lucrurile mici pentru că le-am aruncat. Am constatat în lumea asta că sunt oameni atâta de săraci că în afară de bani n-au nimic, au numai bani.
Dacă noi am avea numai bani, la un moment dat nu putem mânca bani. Banii nu ne va mai cumpăra relația cu prietenul nostru. Noi ne înstrăinăm unul de altul. Uităm de meșteșug, uitați de Dan Leș care face oale și face încă ulcioare și căni și așa mai departe. Despre asta mă doare sufletul și voi grăi toată viața când zice: opriți-vă, oameni buni, dați-vă jos de mașinile scumpe și luați contact cu viața adevărată, pentru că țărișoara asta noastră care o avem noi suntem așezați în cău cu palmele lui Dumnezeu. Aici ce avem noi nu știu cine mai are în lumea asta. Satul românesc ne va salva pe noi, nu noi vom salva satul românesc. Că toată lumea zice: hai să salvăm satul românesc. Cum să salvezi tu satul românesc urcându-te într-un jeep cu nu știu câți cai sub capotă, să scoți cotul pe jam și să fugi cu jeepul acela pântre toate căsucăle alea ca și ulcerile de humă și să ridică praful și îți fug toate găinile în odor și să chem purcei și caprele și toate să spare că jeepul tău mare. Coboară-te din jeep, smerește-te și umblă desculți pe ulițele acele și ascultă-le poveștile. Și dacă vrei cu adevărat să fii folositor, pune mâna și învață să cosăști, pune mâna și învață să crepi un lemn, învață să culegi de pe câmp și arată la copiii tăi ce înseamnă viața adevărată. Nu-i duce toată ziua până moluri, că acolo se pot cherge până te schiticiuri. Patriotismul de acolo începe. Du-te și spală pe Lelea Florică, pe Nana Ioana, pe Nana Marina. Spală pe picioare și du-o la biserică, poate are nevoie. Și atunci e patriot. Altfel nu vorbi de patriotism, nu vorbi că ai mulți bani, că i-ai numai pentru tine și rămâi egoist. Și te izola la un moment dat și rămâne singur. Și doar ți-a mere vestea că trăiești și te vedeai că trăiești pe aparatele astea, dar tu ești mort aici în suflet. Așa că, dragul meu, eu mă chinui în fiecare zi, cu mine mă bat și mie îmi spun lucrul ăsta: ai grijă să trăiești, ai grijă să trăiești.